Piesa asta e pentru toți oamenii care joacă PUBG și au squaduri de încredere. Ia uzi aici. Yeah, zic. Trag 1, 2, 3, gloanțe de N24. Tu fugi degeaba și când ne vezi rupe asfaltul. O iei la goană și n-ai cum să te ferești. Dai ca să ne dobori, dar de fapt o să te lovești. Că avem squadul bun, dar și un clan atât de mare. Degeaba tragi că nu ne dobori. Din picioare și tragem tare să ne facem auziți, ne îndreptăm spre conqueror. Așa că stați și priviți când cade dropul. Nu mergem ca să luptăm, nu mergem după AVM și de fapt stăm ca să luptăm. Să facem kill-uri cu un M4 glaciar, însă de acum frățiul să spui chiloții cu fermoar. Că degeaba tot atâta încerci tu ca să ne dobori. De ce n-ai mă băi butule, te dai tu ca să mă mori. Hai încoace frățiol, că te așteaptă squadul meu. Tragi un glonț în mine și altul te ia din neveu. Yeah.